Născut pe 4 septembrie 1962, medicul și cercetătorul japonez Shinaya Yamanaka a câștigat împreună cu biologul englez John Gurdon premiul Nobel pentru medicină pe 2012. Descoperirea celor doi constă în faptul că celulele mature pot fi reprogramate pentru a deveni pluripotente. În 2006, Yamanaka obținea celule stem din celulele unor șoareci maturi, introducând câteva gene. Un an mai târziu, japonezul reușea același lucru cu celule umane. Ori această realizare crea posibilitatea aplicării unor noi terapii pentru o serie întreagă de boli umane. Yamanaka a terminat medicina la Universitatea din Kobe în 1987 și și-a făcut stagiatura la secția de chirurgie a Spitalului Național Osaka. Și-a luat doctoratul la Universitatea Municipală, tot din Osaka, în 1993 și a plecat în același an ca bursier postdoctoral la Institutul Gladstone, Universitatea California, San Francisco, Statele Unite ale Americii.